Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Brain Matters. Sunt Cornel Dărvășan și astăzi avem privilegiul să stăm de vorbă cu un om extraordinar care a pus bazele juridice.ro. Este vorba despre domnul avocat, dr. Andrei Săvescu. Vă mulțumim foarte mult că ne-ați primit la dumneavoastră aici în casă, în biroul acesta superb. Eu vă mulțumesc că mă băgați în seamă. Sunteți foarte modest. Domnule profesor, aș vrea să începem așa abrupt intrarea puțin în viața dumneavoastră și dacă ar fi să priviți așa în urmă, v-aș ruga frumos să ne spuneți câteva repere din cariera dumneavoastră. Cum a început totul? Foarte simplu. Sunt mai multe cariere și atunci totul e foarte simplu. Am intrat în avocatură îndată după ce am terminat facultatea. Mi-a plăcut și asta fac în continuare. Mi se pare că avocatura e o meserie foarte frumoasă, că e vocațională. Intenționez să mă pensionez prin moartea din această profesie, adică nu intenționez să mă opresc. Îmi place să interacționez cu sistemul judiciar, cu clienții, cu legile. Probabil cel mai mult îmi place cu legile, pentru că mi se par foarte simple. Legiuitorul încearcă să ne dea niște reguli contraintuitive, contra naturii umane, încercând să facă oamenii mai civilizați. Oamenii nu prea vor destinatarii legii, că de-aia e nevoie de reguli impuse prin coerciție, și oamenii din sistemul judiciar, săraci, au sarcina ingrată de a ne obliga pe noi toți ceilalți, pe destinatarii legii, să facă ce vrea legiuitorul. Ca să nu mai zic că uneori legiuitorul una vrea, alta reușește să pună pe hârtie în textul de lege și atunci mai ezită, se mai sucește și legiuitorul. E un mediu intelectual foarte interesant. Când ați știut că vreți să fiți avocat, v-a inspirat cineva? Ați văzut filme acele americane cu dezbateri interesante între avocatul apărării, celălalt al acuzării? Cum v-ați simțit această vocație, această chemare? În liceu sau cum a fost? A fost destul de simplu. Am învățat, mi-a spus o profesoară când eram mic și foarte indisciplinat, că există o meserie în care poți să faci mult bine și mult rău oamenilor, profesia de avocat, motiv pentru care peste câțiva ani, când am ajuns în clasa a 9, murind un avocat din Drobeta Turnu Severin, care avea o bibliotecă de vânzare, tatăl meu mi-a cumpărat cărți vechi, Cantacuzino, Hamangiu, și le-am citit. Eram foarte cititor. Le-am citit anii de liceu. În clasa 9, da. Mi-a plăcut foarte mult și am zis, ok. Când am ajuns la facultate, problemele predate erau drăguțe, dar nu era ceva complicat. Dumneavoastră le știați deja din cărțile pe care le citiți. Nici nu era foarte greu, pentru că știți foarte bine, clasicii literaturii juridice se exprimau foarte clar, foarte... Iată moartea unui avocat, învierea altui avocat pe drum. Da. Foarte, foarte interesant. Și aveați această plecare spre citit. Asta e un lucru important. De mic, pentru că mama fiind învățătoare, m-a învățat să citesc cu mult înainte să merg la școală și citeam mult. Ai mei aveau o bibliotecă, orașul Drobeta Turnu Severin avea și are o bibliotecă impresionantă. Mi-a plăcut mult să citesc și acum citesc foarte mult. E adevărat că acum citesc foarte mult online. Cărțile pe care le vedeți sunt cărți de pe timpuri, sunt un decor interesant. Probabil ar trebui să le înlocuiesc cu altceva. Sunt mai mult o nostalgie, pentru că acum citesc de pe computer.
Bine, are domnul Gabriel Liceanu un capitol într-o carte, Declarație de iubire, care se numește Dans cu o carte. Și facem parte cam din aceeași generație. Nu se compară totuși să ai o carte în mână, să o frunzărești, să o miroși, să vezi Așa este. nu? Cu ceva online, dar acum viața trece peste noi, nu avem ce să facem, trebuie să ne punem la punct și cu lucrurile online. Până apar într-o carte. Cartea e o chestiune foarte riscantă pentru autor și totodată foarte generoasă. Tot timpul mi s-a părut că autorii de cărți sunt foarte generoși. Ei s-au gândit la niște lucruri, s-au gândit mult, au studiat, au răsucit problema, toate părțile. Cărți de literatură, cărți științifice, e foarte multă inteligență băgată în cărți și cărțile pe care ei ni le pun la dispoziție sunt foarte ieftine. Chiar o carte scumpă este foarte ieftină față de Munca din spate. Față de câtă inteligență este în spate. Și mi se pare o mare generozitate din partea autorilor de cărți că vor să publice. Am cunoscut oameni foarte bine pregătiți, foarte buni la vorbă și la scris, care nu doresc să scrie. Există, după părerea mea, mulți autori care nu scriu, mulți gânditori care nu scriu. Cu atât mai de apreciat este faptul că unii dintre cei care pot să scrie, scriu. E un lucru foarte, foarte frumos și mă grăbesc să profit de faptul că ei au divulgat din gândirea lor. Ați vorbit despre mai multe cariere totuși. Am reținut aspectul acesta chiar în debutul interviului nostru. Pe lângă cariera de avocat, la ce v-ați gândit? În primul rând trebuie să spun că, în realitate, ca avocat, mai mult stau acum și, da, serios, și admir colegii din firma de avocatură, firma care are, acum își face firma 30 de ani. Mulțumim. Îi admir pentru aptitudinile și abnegația lor. E o echipă foarte frumoasă și, practic, îmi petrec o parte din timp apreciind, admirând, că n-aș putea să spun că îi corectez, le admir realizările lor. Sunt niște oameni super buni. Unii dintre ei chiar mai buni avocați decât mine, ceea ce este extraordinar. Mă bucură grozav. Altă carieră, probabil cea universitară, începută acum în 1998 la Universitatea Româno-Americană. Îmi place foarte mult să interacționez cu tinerii și să văd cum se succed generațiile. Mi se pare că generațiile noi sunt tot mai bune. Știu că opinia generală este că nu mai sunt lucrurile cum au fost și copiii de acum nu învață, sunt leneși, sunt proști, sunt indisciplinați, Mie mi se pare că generațiile noi sunt mai bune decât generațiile vechi. De ce? Chiar și decât generația mea, se subînțelege, dar parcă an de an sunt tot mai buni. Probabil din cauza că trăiesc într-un mediu mai bogat în informație, informația fiind mai accesibilă pentru ei. Cei care vor să învețe și cei care le place să gândească pot să facă asta. Sigur, nu toți. Unii sunt mai comozi, dar un număr mare dintre studenți sunt activi. Pe de altă parte, au o altă atitudine față de viață. Sunt mai politicoși decât generațiile mai vechi. Generațiile mai vechi sunt puțin mai agresive. Mi-aduc aminte că noi taxam imediat un profesor dacă greșea sau dacă aveam o părere proastă despre un profesor, se vedea imediat. Profesorul își dădea seama. Acum tinerii sunt mult mai zâmbitori, mai politicoși, însă mintea lor este la fel de ageră și își țin părerile pentru ei. Nu pentru că le este frică. Sunt poate chiar mai disprețuitori față de
cei care îi învață. Este foarte complicat să lucrezi cu tinerii, pentru că știți foarte bine că și dumneavoastră predați, e foarte complicat să captezi atenția studenților din sală când concurentul este în mâna Acest lor. aparat. Este, da, Instagramul și TikTok-ul și trebuie ca în 2 ore să le poți spune lucruri mai interesante decât ar putea găsi pe TikTok, ceea ce este foarte dificil. Însă nu e imposibil în ceea ce privește un mare număr de studenți. Mă bucur această abordare a dumneavoastră. Într-o paranteză vreau să vă spun că aceeași părere am și eu. Ba mai mult când aud pe cineva că zice tinerii de astăzi, nu știu ce, îmi dau seama că am bătrânit. Pentru că dacă ești la zi cu tot ceea ce trăiesc copiii aceștia peste care au năvălit toate invențiile moderne și dacă, așa cum spuneți dumneavoastră, au un bun simț deosebit, o sensibilitate deosebită, asta este o minune, este un mare lucru într-un astfel de veac să găsești tineri dornici de afirmare, de a învăța, de a munci în mod serios. Așadar, vă felicit pentru această perspectivă. Domnule profesor, dacă stați să vedeți viața dumneavoastră într-un minut, care credeți că este cea mai mare realizare? Nu cred că am realizări spectaculoase. Îmi petrec viața cu un to-do list și satisfacția mea obțin din task-urile bifate. Îmi place să rezolv lucruri, de la probleme de matematică, nu foarte complicate, până la probleme de programare, de computer, soluții juridice, organizarea timpului ca să pot să fac multe lucruri într-un timp eminamente limitat. Nu știu dacă au fost așa mari realizări. Știu că se vorbește ca realizare despre Juridice.ro, dar impresia mea nu este că a fost o realizare, adică, sau este o realizare, sigur, e cel mai puternic portal juridic din România, însă lucrurile au venit firesc, eu doar mi-am făcut treaba și în realitate această așa zisă realizare, Juridice.ro, este expresia calității mediului juridic, calității juriștilor din România. Juridice.ro este doar o platformă unde oamenii de calitate își spun punctul de vedere, se informează, discută. Nu mi se pare că este meritul meu. Aș putea să fiu eu sau altcineva. Doar că am făcut asta acum multă vreme, când încă nu se prefigura această tendință. Dacă nu eram eu, era altcineva. În plus, l-am fost singur. Am pornit Juridice.ro împreună cu Alina Matei, care încă este cu mine și sper să fie forever cu mine, așa încât nu cred că e o realizare personală. De obicei mai avem câteva puncte pe agenda până la subiectul pe care îl voi deschide, dar pentru că ați deschis discuția în direcția aceasta, am o întrebare foarte grea pentru dumneavoastră. Suntem într-o Românie confuză în aceste momente, extrem de complexă. Din întâmplarea fericită am ajuns și eu să cunosc personalități juridice remarcabile în România. Adevărați lorzi ai dreptului românesc. Am privilegiul să mă duc să iau interviuri unor personalități deosebite. Cunosc oameni de drept absolut impecabili, extraordinari. Cum vă explicați că într-o lume juridică atât de profesionalizată, iar dacă ne uităm doar în partea dreaptă aici și vedem câteva nume de juriști care au scris cărți serioase pentru jurisprudența din România, pentru tot ceea ce înseamnă juridic. Cum vă explicați că într-o astfel de lume, cu personalități juridice remarcabile, în acest moment, justiția românească suferă cumplit? Care credeți că sunt cauzele unui astfel de moment pe care îl trăim acum? Mă refer la imagine, în primul rând, imaginea juridică, imaginea justiției, tot ceea ce se întâmplă. Cum de nu s-a reușit cu atâția oameni înțelepți să avem un oarecare echilibru pe pământul acesta juridic?
toată lumea zice, domnule, numai să nu ajungi în proces, numai să nu așa, că cine știe că... Imaginea este teribilă, iar în aceste ultime luni a căzut în țărână de tot. Eu cred că România nu este caracterizată de confuzie. Cred că e foarte bine. Poate sunt eu prea optimist. Cred că lumea juridică are două aspecte foarte diferite. Activitatea juridică și imaginea activității. Cred că în interiorul sistemului juridic lucrurile se desfășoară așa cum trebuie să se desfășoare, respectiv cum se pot desfășura. Sunt oameni care se gândesc și caută soluții, magistrații vreau să spun, la probleme concrete. Și le găsesc. Le găsesc sprijinindu-se pe lege și sprijinindu-se pe propriile lor interese. Pentru că magistrații făcând parte practic din sistemul de ordine publică, din sistemul represiv, dacă vreți, își fac treaba luând în considerare reglementările legale și alte considerente specifice domeniului probele, dovezile, ordine publică. tot ceea ce înseamnă. Imaginea justiției, într-adevăr, în societate este destul de proastă și este proastă nu din motive inerente actului de justiție. Un motiv inerent este faptul că într-un proces una dintre părți este nemulțumită. Adică 50% sigur vor fi nemulțumiți. De fapt, mai mult de 50% vor fi nemulțumiți. Problema însă cred că nu este asta. Problema este că nu se cheltuie suficient pentru menținerea unei imagini bune a sistemului judiciar. Și cred că asta ar trebui făcut. Există interese semnificative în torpilarea mediatică a încrederii în justiție și în asasinarea în piața publică, dacă vreți, asasinarea psihologică a magistraților care dau niște soluții contrare intereselor celor care își pot permite să cheltuie bani pentru a le distruge imaginea și poate chiar pentru a-i îndepărta din magistratură. Există interese mari pentru ca imaginea justiției să fie proastă, iar statul, cred că încă nu a realizat, sau conducerea statului, încă n-a realizat cât de importantă este imaginea justiției pentru asigurarea unui climat social bun, de respect față de lege. Acum, sigur că eu fiind foarte în interiorul lucrurilor, am o reprezentare destul de amănunțită a felului în care stau lucrurile în realitate în interiorul sistemului de justiție, dar principiile, ideile pe care le promovez sunt în sensul încurajării publicului și tinerilor care intră în sistem să aibă încredere în sistemul judiciar, pentru că este cea mai bună lume posibilă. La fel cum nici democrația nu este perfectă, dar e mai bună totuși decât tirania sau... Da? Așa încât cred că se pot face, sigur, și lucruri de fond, îmbunătățiri de fond, dar mai ales îmbunătățiri în ceea ce privește imaginea de ansamblu a sistemului judiciar. La ce vă referiți în mod concret? Ce s-ar putea face, spre exemplu? Că există niște bariere chiar legislative la un moment dat. Dau un simplu exemplu care îmi trece acum prin cap. Avocatul nu are voie să-și facă reclamă. Da? Nu vei vedea la vreun post de televiziune avocat Andrei Săvescu, veniți să vă rezolv problema. Că nu se poate, e ilegal. Ce se poate, știm cu toții, sunt niște inscripții cu privire la casa de avocatură sau niște recomandări personale și așa mai departe. Deci,
unele lucruri care țin de imagine sunt interzise prin lege. Ce ar putea să fie făcut în România în acest moment ca să se redea cât de cât mari mase a populației speranța și încrederea? Iată, suntem într-un context pe care foarte mulți, gândind antisistemul, consideră chiar ilegal în funcție de ce s-a întâmplat de curând cu președintele care și-a prelungit mandatul, cu toată lumea. Adică, nu știu, am întrebat pe cineva, fiind acum la dezvăluire de sine, dar nu puteau totuși să explice mai mult oamenilor? Și cineva care m-a tras de urechi din punct de vedere legal, și așa și este, zice, dom'le, judecătorul n-are ce să explice oamenilor. Pentru că munca lui este una titanică, de zile și nopți și săptămâni de studiu a unui dosar cu probe, cu tot ce se întâmplă. El n-are ce să se explice cu privire la decizia pe care a luat-o. Bun, nu poate totuși să existe cineva bine pregătit, care nu este judecător, care nu este, să zicem, avocat, care să aducă niște argumente populației, care așteaptă niște argumente. Și eu consider de bună credință majoritatea deciziilor juridice. Însă atunci când există o astfel de abordare care scindează societatea, cred că ar trebui să facă mai mult pe linia aceasta. Ce părere aveți? Cred că acest scandal constituțional este o excepție în ceea ce privește expunerea publică. Chestiuni controversate din punct de vedere juridic, decizii care tensionează logica, nu sunt puține în mediul juridic. Ceea ce s-a întâmplat acum este că lucrurile au răzbătut în piața publică. Problema de fond a sistemului juridic, a modului de funcționare a societății pe bază de legi, este că există niște principii, niște valori cuprinse în prevederi legale și constituționale, care ar trebui să fie respectate, să fie urmate, indiferent care ar fi consecințele în piața publică, în politică sau în economie. Adică există niște valori care sunt armătura gândirii societății omenești, peste care n-ar trebui să se treacă. Însă se întâmplă uneori ca interesele de moment să treacă peste aceste valori esențiale. Și se trece cu ușurință, din vârful limbii. Mereu se vor găsi argumente pentru orice aberație. Și noi doi putem să, dacă ne jucăm, facem un concurs de dezbateri și unul argumentează că trebuie să fie pedapsa cu moarte, altul că nu, și vom avea fiecare 6-7 argumente foarte solide în favoarea unor puncte de vedere contrare. Va câștiga punctul de vedere care are niște interese mai puternice în spate. Am înțeles. Să nu vă uitați ideea, o să vă rog să îmi permiteți să luăm o scurtă pauză și să revenim în câteva momente, doamnelor și domnilor, cu domnul profesor Andrei Săvescu. În continuare la Brain Matters, doamnelor și domnilor, împreună cu domnul avocat dr. Andrei Săvescu, fondator juridice.ro, la emisiunea noastră, la podcastul nostru, vă mulțumim că ne-ați primit. Am ajuns la un subiect fierbinte, imaginea... Un obiect fierbinte, cartoful. Cartoful fierbinte. Imaginea justiției în România, care suferă în aceste momente. Și aș vrea să preiau din ultimele cuvintele noastre și să întreb. De ce oamenii juridici, oamenii justiției de astăzi nu încearcă să explice populației, noi ne fim partizani niciuneia dintre părți în acest moment, ci discutăm la rece din punct de vedere al juridicului, de ce nu se explică ideea că democrația înseamnă mai mult decât votul, înseamnă condițiile efectuării unui vot, înseamnă un cadru complex prin care
trebuie să respecte niște norme pentru a vota, trebuie să nu se intervină după votare în buletinul de vot și așa mai departe. Că nu doar ideea ca eu să votez este democrație. Cum votez? Nu pot să votez beat, spre exemplu. Da? Adică, ce, e dreptul meu. Putem să facem tot felul de apologetică la chestiunile acestea, dar în momentul în care s-ar explica mai mult, eu tânjesc după lucrul acesta. Greșesc, domnule profesor? Nu cred că e o chestiune de explicație. Cred că sunt multe voci care se aud, iar cauza unei tensionări actuale din societatea românească este în realitate libertatea. Fiind libertate, lucrurile se spun adevăruri, adevărurile mișcă sufletele și, în general, oamenii când li se mișcă sufletul, plâng acasă, se întristează și își văd de treabă. Dacă mișcarea e prea puternică, nu mai stau acasă, ci ies în stradă. Cu aceeași libertate. Asta e o problemă, pentru că se tinde la destructurarea funcționării normale a sistemului social. O societate trebuie să funcționeze în liniște, cu oamenii făcându-și treaba, nu ieșind în stradă. Problema este însă când lucrurile sunt un pic grave și supărarea oamenilor este foarte mare. Iar asta e greu de rezolvat prin manevre de imagine, prin îmbunătățirea imaginii justiției, pentru că, sigur, scrie în toate cărțile că oamenii sunt foarte manipulabili. Ei sunt manipulabili, e adevărat, pentru că nu sunt specialiști în tehnici de comunicare, dar oamenii nu sunt proști. Iar unele lucruri sunt atât de simple și de evidente, încât nicio campanie de mass media nu poate spăla rușinea pe care oamenii au văzut-o. Când vezi pe cineva în, nu știu, în pielea goală, sigur că poți să-ți imaginezi că este îmbrăcat. Dar el e în pielea goală. Poți să spui, asta este noua modă. Acum așa trebuie să... Poți să spui o mulțime de lucruri, dar lucrurile sunt destul de limpezi. Este în pielea goală, ce să mai... Și când încerci să-i spui cuiva că nu este îmbrăcat și așa, omul se râde și se duce acasă. Dacă e vorba de acest exemplu. Dacă e vorba de ceva mai grav, dar la fel de evident, se întâmplă ca unii oameni să nu meargă acasă, ci să se ducă în stradă, cum vedem acum. Trebuie însă să luăm în considerare că există, în mod sigur, interese ca România să fie o țară cu oameni în stradă și destructurată. Adică adevărul nu este liderul nimănui. Adevărul este un băiat care, după cum bine știm, umblă cu capul spart, pentru că spune bazaconii. Adică adevărul nu ne va călăuzi niciodată. Adevărul este un mijloc, mai mult sau mai puțin eficient, de a satisface niște interese. Nu el este șeful niciodată. Și atunci lucrurile sunt greu de gestionat în România de către oricine, motiv pentru care avem această impresie de talmeș-balmeș, de balamuc, pe care în realitate nu-l controlează nimeni, cu excepția celor care au interesul să fie balamuc. Aceștia sunt satisfăcuți. Iar a produce balamuc și confuzie și degringoladă s-ar putea chiar să fie mai ieftin decât să fie ordine. Avem vreo șansă să ieșim din acest marasm? Nu cred că este un marasm, cred că este o perioadă firească, o consecință firească a unor decizii care s-au luat de-a lungul timpului și cred că lucrurile se vor rezolva nu de la sine, ci se vor rezolva prin lupta celor interesați
să facă ordine. Un fel de ordine sau altfel de ordine. Trebuie să nu uităm că România nu este buricul Universului. Suntem și noi într-o margine de Europa, cu niște vecini care sunt deosebiți. Ei sunt întâmplători acum, sunt în război unii cu alții, dar ei sunt deosebiți și unii și alții, ca să spun așa. Iar România stă între Occident, Soviete, Ucraina și Turcia și încearcă să își păstreze granițele și să funcționeze fără să tragă pe stradă. Asta e foarte important. Și nu se trage pe stradă, e o țară sigură. Avem cât de cât de mâncare, ceea ce înseamnă că lucrurile... Sigur că probabil corporațiile străine ne exploatează și bine că au ce să exploateze, că dacă nu ne-ar exploata corporațiile occidentale, probabil ar veni altcineva să ne exploateze, poate cu mai puțină blândețe decât corporațiile. Așa încât cred că va fi România la fel cum a fost mereu, mai puțin în perioada Ceaușescu, respectiv cei care au interese în zonă se vor strădui ca țara să nu fie controlată de alții care au interese în zonă. Prin urmare, mereu vom avea cutremure în curbura arcului carpatic, atât cutremure de pământ, cât și cutremure sociale, politice. Asta este... Cred că pe noi ne-a păcălit epoca Nicolae Ceaușescu, care a fost un tiran, dar era ceva stabilitate în chinurile care erau atunci. Și ni s-a părut că lucrurile trebuie să fie stabile. Nu, lucrurile nu trebuie să fie stabile. Iată și în Statele Unite. Ce stabilitate. Acum este o atmosferă de entuziasm. E foarte bine. Entuziasm a fost și acum 4 ani. O ținem dintr-un entuziasm în altul. Peste tot este entuziasm. E bine. Entuziasmul nu este dat de observarea realității și nu e un rezultat al raționamentului. Entuziasmul e dat de flora intestinală, de biomul intestinal. Oamenii tineri sunt mai entuziaști decât cei mai în vârstă. Nu știu alții cum sunt, dar mie nu mi s-a întâmplat niciodată să fac un raționament și la sfârșitul raționamentului să zic, aha, deci acum să mă bucur. Nu, nici vorbă. Cum de asemenea am observat că am resurse, și probabil că sunt și alți oameni la fel, nelimitate să mă enervez. Când mă enervez, adică dacă e seară, sunt, nu știu, după o zi de lucru și vreau să citesc ceva sau să învăț ceva, cam ia somnul. Ei, dacă apare ceva care mă enervează, oricât de obosit aș fi, mă enervez într-o secundă. Deci sunt cu sufletul imediat activ și probabil că și alți oameni sunt la fel. Am înțeles, domnule profesor, vă propun să mergem mai departe de momentul acesta și să vă întreb din experiența noastră vastă de avocat, de om al juridicului din România, dacă aveți o experiență care să ne motiveze sau care să ne tragă un semnal de alarmă în viața dumneavoastră, de orice fel ați dori să ne spuneți în acest moment, o experiență deosebită. Da, am două. Vă rog. Dar sunt puțin generale. Nu e problemă. Am cunoscut și cunosc oameni foarte deștepți, foarte pricepuți, foarte cu bun simț și săraci. Am cunoscut oameni care au pățit lucruri foarte rele, fără nicio legătură cu comportamentul lor. Au avut, ca să citez, ghinion. Prin urmare, cred că faptul că suntem bine se datorează, pe de o parte, norocului și, pe de altă parte, faptului că oamenii care sunt bine, în general, sunt conectați cu alți oameni. Adică nu sunt singuri pe lume. În acest context, a doua chestiune care mie mi se pare remarcabilă este faptul că am putut să cunosc
oameni care m-au băgat în seamă, cum și dumneavoastră m-ați băgat în seamă astăzi, care sunt niște oameni extraordinari. Poate realizările lor, sigur, social vorbind, sunt extraordinare, au funcții, grade, mă rog. Dar sunt oameni care sunt ajunși la o vârstă, dar care erau înțelepți de mici. Și au fost înțelepți, sunt înțelepți, au fost inteligenți, sunt... Spun asta pentru că tocmai am vorbit ieri cu doamna profesor Brândușa Ștefănescu, care are o vioiciune intelectuală pe care o cunosc de foarte multă vreme și cu care mereu este o plăcere să discut și să o ascult în aproape orice spune, că nu vorbim neapărat chestiuni juridice, vorbim și juridice, dar absolut. Și mai sunt și alți oameni de acest fel, iar eu mă simt și m-am simțit mereu norocos să pot să interacționez cu ei. Bună oară cu profesorul Viorel Mihai Ciobanu, Dumnezeu să-l odihnească, am avut niște controverse și eram foarte supărat. Până când, la un moment dat, fiind într-un complet la arbitraj, am clarificat lucrurile și mi-am dat seama că m-am supărat ca prost. Și am râs amândoi. Și alți oameni, unii vizibili din lumea juridică, alții nu din lumea juridică, cu care m-au suportat în preajma lor. Și care, contactele cu acești oameni mă fac să mă simt împlinit. Mi se pare lucrul cel mai frumos. Am și un mic regret că uneori, posibilitățile mele fiind limitate, am tendința să fiu, nu știu, generos sau să fac lucruri pentru ei, dar nici nu pot să fac mare lucru. Adică mă simt ca un copil privilegiat, în realitate, în preajma lor. Mi se pare că sunt mulți oameni minunați în jurul meu, iar eu mă simt ca un copil răsfățat de compania lor intelectuală. Dincolo de lucrul acesta, domnule profesor, un punct pe agenda noastră este cum vedeți divinitatea? Ați trăit în mijlocul unor oameni care v-au sprijinit, care, așa după cum spuneți, v-au încântat sufletul. Considerați că este un dat? Considerați că avem dreptul să credem în providență? Sau sunteți convins că e doar noroc și șansă? Fără îndoială, cred cu tărie în Dumnezeu. Mă duc la biserică în fiecare săptămână, la mănăstire. Mă rog, în mai multe locuri, dar aproape în fiecare săptămână merg. Firește, cred în Dumnezeu. Chiar mi se pare ciudat cum să nu crezi în Dumnezeu. Înțeleg că sunt și alte religii. La un moment dat chiar am citit mult despre chestiunile astea și m-a amuzat faptul că oamenii se ceartă între ei, dar fundamentele sunt aceleași și am sesizat rațiunile mai degrabă politice sau geostrategice pentru care au apărut diferențieri religioase, lucrurile fiind în realitate destul de clare. Dar eu sunt creștin ortodox și așa o să rămân mereu. De la asta până la chestiunea predestinării este însă o distanță mare. Cred că Dumnezeu nu chiar stă să ne prepare nouă tot traseul și să... Mă gândesc că, fiind o ființă supremă și importantă, nu e chiar foarte preocupat de ce facem noi să aibă grijă de noi. Cred că noi suntem cei care trebuie să fim atenți la ce vrea Dumnezeu și să încercăm să facem lucruri plăcute Lui și să fim în regulă din perspectiva divinității. Nu mi se pare că oamenii trebuie să aibă o atitudine vindicativă față de Dumnezeu și sigur, rugăciunile sunt interesante, dar
e complicat să te rogi la Dumnezeu, mai degrabă la un sfânt, la un arhanghel, ca să spun o pilă, adică o rugăciune mediată. Chiar Așa considerați. Chiar, așa cred, chiar, adică mi-ar fi jenă să mă rog chiar la Dumnezeu, că eu sunt o mare treabă. Dar să știți că așa ne recomandă, să ne și rugăm. Da, dar da, acum eu... Asta fiind un om smerit, am înțeles, considerați dar mi se pare o lipsă mult. de smerenie să... Și Iisus, cred că Dumnezeu a și sesizat asta. Când l-a trimis pe Iisus, a zis, Doamne, asta este, uite, e om ca voi, e fiul meu, discutați cu el. Ok, super, ce bine că este Iisus. Și fiind și așa cu Iisus, da, dar Dumnezeu Tatăl Am înțeles. parcă n-aș îndrăzni. Ce rol ocupă familia în viața dumneavoastră? Familia mea ocupă un loc important. Am rude, părinții s-au oprit din trăit, cu soțiile n-au avut copii, n-am făcut copii, nici până acum. Și am relații foarte bune cu membrii familiei, excelente, petrecem timp împreună. Deși familia nu ți-o alegi, mi se pare că am avut noroc sau am fost dăruit de Dumnezeu cu o familie Cred că gestul acela de civilizată cumpărare a și- bibliotecii a contat foarte mult pentru viața dumneavoastră și pentru traiectoria dumneavoastră. Așa este. Și nu numai acela. O mulțime de alte gesturi din partea ambilor părinți. Am fost un copil norocos. Îndrăznesc să vă rog la finalul interviului să ne spuneți cea mai bună glumă pe care o știți cu avocații. Cea mai bună glumă cu avocați? Cu avocați sau cu juriști, cu judecători, cu ce vreți dumneavoastră din domeniul acesta. Am făcut la un moment dat un site care încă funcționează, se numește legalfund.ro, în care am colecționat glume care au o anumită conotație juridică. E greu să aleg o glumă juridică. Glumele, în general, sunt jignitoare. Iar cea mai bună glumă, cel mai bun banc pe care îl știu, nu este din domeniul juridic, dar nici nu este de spus în cadrul unui podcast. Cu toată smerenia vă spun că nu ar fi, nu suportă hârtia. Am înțeles. Din partea mea. Deci să ne mulțumim Dar cu pot să vă spun după ce închidem filmarea. legalfund.ro, da? Legalfund.ro, da. Da, minunat, domnule profesor. Un gând despre perspective, viitor, planurile de viitor cele mai apropiate? Ale mele. Da. Plănuiesc să fiu sănătos și să pot să dezvolt cel mai interesant proiect din ultima vreme, juridice AI, inteligența artificială în domeniul juridic, care se dezvoltă exploziv în ultimele 4 luni și care, spre groaza mea, gândește bine, repede. E adevărat că și datorită unui programator special, Bogdan Ioanei, care a creat orchestratorul din spatele juridice AI, pentru că nu e vorba de o singură inteligență artificială, sunt mai multe care cooperează într-un mod foarte ingenios. Ideea este că mi-este greu să-mi imaginez cum Dumnezeu am putut să lucrăm, noi, înainte de juridice AI, pentru că lucrează foarte repede și foarte bine. Nu, greșește foarte rar. Încă eu însumi sunt în proces de adaptare pentru asta. Acesta e ultimul copil, dacă vreți, juridice AI. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat Eu astăzi. vă mulțumesc că ați stat de vorbă cu mine și mi-a spus chiar câteva întrebări la care nu mă așteptam și care m-au pus în dificultate în încercarea de a răspunde civilizat.
Vă mulțumesc foarte mult, doamnelor și domnilor. A fost împreună cu noi domnul profesor, avocat, doctor Andrei Săvescu, fondator juridice.ro. Sunt Cornel Dărvășan, vă dau întâlnire la Brain Matters de fiecare dată cu câte o personalitate din România care merită să fie ascultată. O seară bună tuturor!